curajul să riști totul? Joacă dublu sau nimic. Jucăm dublu sau nimic în deșteptarea la Europa FM. Avem 800 de euro în această dimineață, bani pe care vrem să vi dăm cu drag, poate toți, dacă George din Galați răspunde la 4 întrebări. Bună dimineața, George! Salut, George! Bună dimineața, vă salut! Bine ai venit! Cu ce ocazie pe la noi? Cu aceeași ocazie cu care vă ascult de vreo 5 ani, cred. Foarte bine faci! Foarte bine faci, cam târziu, dar e bine mai târziu decât niciodată. Nu, George, problemă, cu răbdarea intri în deșteptare, așa că niciodată mai prea târziu. Bravo, ne place de tine deja. Cu ce te ocupi? Bugetar, să zicem. Nu intrăm în detalii, că nu-i cazul acum. Sper să nu asculte șeful. Mă! Hei, și dacă ascultă ce-i? Faci în ciudă că ai luat și tu câteva sute de euro. E pitit de șeful. Sperăm, da, să sperăm. Ești la serviciu deja de te ascunzi de el sau ar fi trebuit să ajungi? Nu, da, trebuia să ajung. Da, deci ai probleme mari, da. Ok, o să păstrăm anonimatul, că te înțelegem, suntem cu tine, George. Presiune, o presiune în plus. Omul întârzie, face sacrificii ca să participe la concurs și na, e de înțeles. Da. Bine, deci te grăbești? Vrei să ne apucăm de treabă, da? Ne apucăm de treabă, ne apucăm de treabă. Bine, hai. George, hai să vedem. Mult succes! 100 de euro. Pentru 100 de euro, asta e o întrebare cu care mai degrabă aș fi încurcat o doamnă, pe tine nu cred că o să te pun în dificultate. Dana, e întrebarea de încălzire. George, ce fel de competiție este Turul Franței? La ce sport se întreg participanții? Ciclistă, o competiție ciclistă. O competiție completamente ciclistă. Cea mai competiție ciclistă din lume. De s-a văzut vreodată. Marea să știi bucă. Că, da, e o competiție, m-am uitat și eu foarte... Nu înțelegeam cum poți să te uiți la televizor, știi? Uh-huh. Și să vezi pe unii cum merg cu bicicleta. Dar m-a prins chestia asta. E cu strategie, cu peisaje. Da. Nu, are un farmec aparte. Și dacă stai la lung, te prinde. Bravo! Răspunsul e corect! Ai 100 de euro pentru șeful tău, George. Iar Turul Franței... Mergem mai departe să rămână și pentru noi ceva. N-aveam niciun dubiu că mergi mai departe, George. Turul Franței, să știi că face audiențe foarte mari, foarte mari în vest. Oamenii sunt fierți pe ciclism, bate și fotbalul în multe rânduri. Da? Și nu numai Turul Franței, în general competițiile cicliste. Te n-ai văzut că pe unde te duci prin Europa e plin de oameni care practică ciclism pe șosea, cu echipamente, adică oamenii au un cult al ciclismului în vest. La noi, deocamdată, n-avem piste suficiente, dar suntem pe drumul cel bun. Și la noi, un cult se fură biciclete. Hai, bine! George! 200 de euro. Eu îți spun că ești norocos în dimineața asta. Vom vedea. Cred că mi-a umblat fimiul la întrebări. Cadoua pentru 200 de euro este... George, care este cel mai înalt animal terestru? Girafa. Da, nu. Cred că mi-a umblat râdul cu astea. E sigur? Ce? Că e girafa? George? Da. Așa ar fi normal. Da. Hai, ce să... N-auzi care și treabă, întârzi și la serviciu. Păi da, mă, da, acum stă deja pe banii noștri. Corect. Cum ar veni, deși stă pe banii lui, ai 200 de euro, George. Și acum începem concursul, George, dacă vrei să participi. Pentru 400 de euro... Nu-l speria, să știi că nu e greu. Nu. Da. O să mergem și mai departe, sperăm să nu mi-a venit Luca cu întrebările lui de săptămâna trecută. Ce, mă, săptămâna trecută am avut două sarmi zegetuse una după alta, bing bang, în Hunedoara, nu le-am dat de cap. Sau poate acum două săptămâni, sper să nu greșesc, dar da, mergem mai departe. Mergem mai departe. 400 de euro. George, ești cinefil? Nu. Asta e un film pe care totuși trebuie să-l fi văzut, zic eu, chiar dacă nu te pasionează subiectul. Iar întrebarea este, George, pentru 400 de euro în dimineața asta, ce actor joacă rolul principal în filmul Salvați soldatul Ryan, Saving Private Ryan? Tom Hanks. Cum ți s-a părut întrebarea?
Ok, filmul l-am văzut, dar totuși nu sunt cinefil, dar de Tom Hanks. E ok că ai știut, că dacă te întrebam de Terminator și nu știai, nu mai era ok. Era grav. Dar în Pretty Woman cine joacă rolul principal, masculin? Pretty Woman... Papa, te-am prins. Nu, da. Richard Gere. Dar nu știe nimeni cum să-l pronunțe. Richard Gere, Gere. Richard Gere, ăla e. Dar ai răspuns corect, Tom Hanks e răspunsul pe care l-așteptam. Felicitări, 400 de euro sunt banii tăi. Și acum ai șansa să mergi până la capăt și să iei toți banii puși la bătaie în această dimineață. Marele premiu de 800 de euro. Poți să te gândești, mai ești cu cineva, parcă se mai aud niște voci pe lângă tine pe acolo. Mai sunt câteva persoane în jur și tocmai am întrebat dacă literatură știu, că... Nu e din literatură ultima întrebare. Da? Nu. Dar tu nu erai într-un spre serviciu, ești prin vreun autobuz, pe unde ești băgat? Da, suntem într-un... Microbuz? Spațiu comun. Într-un ce? Într-un spațiu comun. O să mergem și la ultima întrebare. O să mergem, asta e important, nici nu mai contează unde sunteți. Da. Spune-mi doar cât sunteți. 5 bucăți. Bine, noi suntem live și pe pagina de Facebook, dacă vor colegii tăi să se uite la noi, sau poate voi cei care ne ascultați să-l vedeți pe Luca punând ultima întrebare. Ăsta este momentul, are emoții, îl înțelegem. 800 de euro, mergem până la capăt astăzi. 800 de euro. Curajos, George. Bine, n-ai avut nici probleme până aici. Și iată, te-a ajuns în fața ultimei întrebări. 800 de euro în dimineața asta și mai ai și 4 asistenți. În mod normal ar trebui să ne luați toți banii. George, spune-ne, pentru 800 de euro, din ce familie regală făcea parte Carol I al României? De Von Hessler. Mai zi o dată? De Hohenzollern. Ai o pronunție. Ai o pronunție. Hohenzollern. Fără nouă. După... Hohenzollern, Sigmaringen, Carol, Erste, aus Rumänien. Bravo! Bravo, George! Mi-a plăcut de tine. Mi-a plăcut de tine, da. Că ai fost tager, ai răspuns la toate bum, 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 repede, fără emoții, fără probleme. Păi răspunsesem și marți la toate și ieri la cele trei și am prins curaj. Băi, atunci meriți cu prisosință premiul de astăzi. N-a fost cea mai grea ediție de dublu chiar sau nimic. Chiar nu. Da, asta demonstrează și eu zile și zile. Poți câștiga absolut în orice zi în deșteptarea la dublu sau nimic. Bravo, felicitări, George, ne-ai luat banii toți. Acum du-te și dă-ți demisia. Spune șefului, moșule, du-te, tată, dar îți dau comandă de pizza pentru toată lumea. Bravo, foarte frumos din partea ta. Să petreceți, poate faci o... poză. Ne trimiți o poză cu tine să punem pe Facebook sau nu? Nu. Da, vedem. Când ajungi la birou după ce luați pizza și se bine dispune șeful, faceți o poză. Cine trimite să o punem pe Facebook, așa obișnuim să punem poza câștigătorilor de la dublu pe Facebook, pe pagina Radio Europa FM.ro, unde ne-ați și văzut și puteți asculta și acolo concursul. Pa! Dublu sau nimic, cel mai deștept concurs radio, revine mâine în deșteptarea la Europa FM.